Eu sunt Daniel Bujoi, sunt Senior Environment Artist la AMC. Sunt în AMC de vreo 20 de ani și în industrie de 23 și o să vă spun despre ce e vorba în departamentul de Environment, cam ce include, ce software se folosesc în general și cam ce industrie. După cum vedeți pe slide-ul ăsta, că am întâlnit foarte mulți studenți și artiști în general care întrebau, ok, dar de ce aș învăța un program 3D? Unde îmi folosește? Că poate nu vreau să mă angajez în gaming. Ar fi programele de modelare poligonală, care sunt cele mai cunoscute și cele mai răspândite, cum ar fi Maya, Max, Blender, probabil că ați auzit de ele. Un pic unele mai specifice, Rhino, Modo, 3D Code. Ce înseamnă asta? Că lucrează cu triunghiuri, cu coaduri, poligoane. Nu? De aici vine asta. Au un buget, în general, obiectele pe care le vedeți voi în jocuri sunt poligonale. În general, exclusiv sunt poligonale, da? Vorbesc de obiectele in-game, pe care le vedeți când vă jucați ceva. Apoi urmează cele de modelare organică, lucrează tot cu poligoane și ele, numai că astea sunt cumva mai specifice, suportă foarte multe poligoane, ajung până la 10 de milioane de poligoane și sunt cumva folosite în stadii intermediare. Da? Adică se folosesc în general pentru jocuri, că vorbim de jocuri, pentru realizarea de obiecte high poly, da? Adică variantele foarte, foarte detaliate. Și o să vă arăt un pic mai încolo în procesul de creație la ce folosesc și cum sunt folosite ulterior în joc. Aici avem ZBrush, Mudbox, iarăși Blender, SketchUp, 3D Code și Modo. Da? Deci sunt unele care pot acoperi mai multe discipline. Acum avem Modo și 3D Code. Apoi zona de CAD modeling. În ultimii ani a început să intre foarte mult în zona de gaming. Până acum nu prea erau folosite mai mult în industrii de proiectare, industria auto, arhitectură, zone de genul ăsta unde ai, nu știu, product design sau mai știu eu ce. Da, și trebuie să proiectezi. Asta nu au numai 3D, asta știu să facă și planșe, și schițe, și proiecte, și mai știu eu ce în format 2D. Aici menționăm unele care ar fi mai greu de învățat, să zicem, mult mai complexe, mult mai tehnice, cum sunt Fusion 360, AutoCAD și Inventor, care iarăși vedeți că gigantul Autodesk a cam preluat din toate zonele și astea sunt numai o parte din ele. Și ar mai fi unele care au apărut relativ nou în ultimii ani, Plasticity și Moi 3D, care sunt mult mai user-friendly și orientate mai mult către voi, către artiști, către noi. Au interfețe mai simplificate, folosesc aceleași tool-uri, au tot cu Solid lucrează și ele, aceeași tehnologie, numai că sunt orientate mai mult către artiști. Da, și iarăși mai sunt altele tot așa, SolidWorks, Katia, o grămadă de soft. Da, deci asta au început să intre foarte mult în zona de gaming în ultimii ani. A spus și Dan mai devreme că sunt mulți concept artiști, sunt concept artiști care lucrează aproape în întregime în 3D. Da? De exemplu, dacă sunt artiști în departamente de vehicles, de weapons, pot lucra aproape exclusiv modelul în Plasticity sau Moi 3D. O să vă arăt niște chestii făcute și de mine în ambele tool-uri. De ce? Pentru că e foarte, foarte ușor să te joci cu volume acolo, să experimentezi în design-ul sau variante de design și ulterior îl randezi și să faci un paint-over în Photoshop sau știu unde. Da, deci din ce în ce mai mult intră și în zona de CAD. Apoi, unde se folosesc aceste tipuri de programe? Păi cele poligonale tradiționale, cum ziceam, Maya, Blender, Max, se folosesc în crearea de obiecte low poly, mid poly, high poly, în general obiecte care au nevoie de o topologie curată, da? Earth modeling. Cele organice, am v-am zis și mai devreme, obiecte super high poly, da? Cu densitate foarte mare de poligoane, pentru jocuri, pentru filme, randare, prezentări și așa mai departe. Iar cele de CAD, cum am zis, product design, architecture, automotiv și așa mai departe. Da? Deci sunt cumva împărțite pe categorii în funcție de industriile unde sunt folosite. Aici aveți câte un exemplu din fiecare. În stânga aveți unul cu modelare poligonală. Cel de sus, din stânga sus, are 3100 de triunghiuri. Este obiectul pe care voi îl vedeți în joc, in-game, cum îi spunem noi, are bugetul cel mai mic. Da? Jos, sub el, la 600.000 de poligoane, e același obiect, varianta high poly făcută în Maya. Deci ambele sunt făcute în Maya, și low și high-ul. Iar în dreapta aveți același obiect, unde am exportat obiectul de jos, acel high poly, pentru a adăuga, nu prea se vede acum pe ecran, dar zgârieturi, lovituri, în zona aia să văd niște lovituri, niște zgârieturi. Deci detalii ultra fine, da? Pe care în Maya nu poți să le reproduci sau în orice program de modelare tradițional. Iar apoi în dreapta aveți
ce vă spuneam și mai devreme, modelat în plasticity, de la zero, fără conceptar, fără nimic, fără schiță, un vehicul sci-fi hover, iar ăsta modelează cumva cu solids, așa se numesc asta, și nu sunt poligoane efectiv, da? E un sistem aparte de lucru. Deci aș putea zice că infinit, buget infinit acolo. Iarăși câteva exemple din fiecare categorie. În stânga niște vehicule făcute în Max și Blender, Madbox, iarăși care este o alternativă la ZBrush. În general, ZBrush îi folosim mai mult în characters, o să vă povestească Flavia mai mult. Și în dreapta iarăși avem ceva mult mai tehnic făcut în SolidWorks tot pe CAD. Și aici am vrut să trec să vă arăt câteva exemple. Ziceam că ăsta e făcut în plasticity, un tool extrem de ușor de învățat. Nu știu, curba de învățare a fost undeva la 2 săptămâni pentru mine. Deci, cine e curios, îl poate lua și gratuit pentru testat de pe site-ul lor. Și efectiv pleci și te joci cu volumele până obții ceva ce îți place. Dacă e vorba de un joc, evident, vei face această muncă în colaborare cu art directorul sau cu supervisorul de acolo, care evident trebuie să fie într-o anumită linie de design cu proiectul respectiv. Dar îți permite să faci la faza asta, să experimentezi foarte mult, să te joci cu volumele, să obții variații foarte ușor și te duci la art director, de exemplu, cu 6 variante plecate de la aceeași meșă, de la același obiect. Avantajul lor e că, ok, tu deja l-ai modelat, că ăsta poți să-l dai mai departe și la modelatorul 3D, odată ce ai făcut. Dacă vorbim de concept art, ai făcut chestia asta la concept art, ai deja modelul, ai exportat în format poligonal, da? Și îl pot prelua cei de la modelare și pornesc de la meșa finală. Iarăși tot în CAD, în plasticity, iată că se pot face și chestii hard surface mai organice, cu fidelitate 1 la 1 aproape. Și în ultimii ani au apărut și tool-uri specifice de exportat modelele din formatul ăsta specific de CAD în format poligonal. Asta se folosesc foarte mult în film, de exemplu. Ăsta e un model, pentru că vorbim de gaming, făcut pentru un joc care se numește Hunting Clash. Îl puteți juca și pe Android și pe iStore. Ăsta a fost modelat de mine în Moi 3D. Aveți în dreapta piesele modelate în Moi, în CAD, exportate apoi în Maya. Și aveți în stânga modelul final din joc, 40.000 de triunghiuri, atât cu wireframe și modelul final cu shading-ul finalizat. Shading înseamnă trecerile de cum este toată geometria, să vadă totul foarte smooth, da? Shading, să nu aibă rupturi în suprafață. Da? Deci se poate face un exemplu foarte bun că se pot folosi programe de CAD și în games. De ce am ales să folosesc CAD și nu mai un program tradițional sau chiar ZBrush, că se folosește și ZBrush pentru chestii hard surface, pentru că mi oferă un shading perfect. Adică programele de CAD îți oferă volumetrie perfectă, fără rupturi, fără tăieturi, triunghiuri, eu știu, care zboară vertex, aiurea pe acolo, îți oferă o formă perfectă. Da? Același obiect îl aveți aici complet texturat, a fost texturat în Substance Painter, proces pe care o să vi-l explic un pic mai încolo și acolo cum arată în viewport-ul din Moi 3D în timp ce modelam piesele principale. Alt exemplu, aici avem făcut un coleg de-al nostru, Florin Popa, modelat în Maya. Ăsta e un model mid-poly, da? Deci am vorbit de low poly, de high poly. Ăsta mid-poly ce e? Un obiect undeva la mijloc. Da? Ăsta nu folosește high, nu folosește low, se face direct modelul ăsta așa cum îl vedeți și trebuie la fel să aibă shading-ul perfect, adică volumetria trebuie să fie perfectă, pentru că așa intră în joc și nu este ajutată de o altă textură adițională care, în mod normal, are specificul ăsta de a ajuta shading-ul, și anume o textură de normal map. În cazul ăsta nu se mai folosesc texturi de normal map sau se folosesc de alt rol, nu mai ajută volumetria. De aici topologia trebuie să fie perfectă la modelele mid-poly, da? Edge loop-urile verde și trebuie să fie aliniați perfect, totul trebuie să fie cursiv. Modelul final, texturat în Substance Painter, creat în joc. Aici este o armă făcută de colegul nostru David. Ăsta are un workflow tradițional, low poly, high poly, după care se băicuiesc niște texturi, între care și acea textură de normal care cumva păcălește ochii că ar fi mai multă geometrie în joc, dar de fapt nu e de fapt un model low poly care e păcălit de o textură. Wireframe-ul, cam asta e topologia acestei arme. În general, armele în jocuri vin cu tot felul de accesorii, pot fi modulare, se pot încărca gradual pe măsură ce mai găsești pe ceva de prin engine, pe acolo, prin joc, îți mai faci upgrade la un scope, la un handle, la ceva. Asta e randarea finală cu texturile finale făcute în Painter.
Cam așa arată o armă de joc. Evident, asta au buget mai mare pentru că sunt tot timpul în prim plan. Sunt foarte, foarte aproape de cameră. Aici o clădire, aici este un workflow total diferit. Asta a fost făcută pentru World of Tanks. Am lucrat foarte mulți ani, cred că, 5-6 ani la World of Tanks. Și clădirile de genul ăsta, fiind extrem de mari, nu prea ai cum să le incluzi în 1, 2, 3 seturi de texturi. Și atunci abordarea este diferită. Se folosesc foarte multe tile-uri, da? Tile de ciment, de concret, de cărămidă, de mai știu ce, vopsea, de tablă, de blenduiesc, cum zicem noi, cu ajutorul unor măști speciale. Da? Măști care pot fi puse pe o textură RGB. Da? Deci canalul de red poate avea tile-ul de cărămizi, canalul de green poate avea tile-ul de roof și așa mai departe. Da? Deci este o textură specifică care poate îmbina până la 8, 9, 10 texturi. În situații de genul ăsta, obiectele au chiar și până la 4-5 UV-seturi diferite. Fiecare UV-set are un rol specific, unul pentru lightmap, unul pentru acea mască de blending și așa mai departe. Texturarea se face exclusiv în engine sau în editor, deci nu mai ai treabă cu Painter-ul. În Painter intri doar ca să-ți creezi acele mape, acele tile-uri inițial. Da? Texturarea, maparea efectivă se face în engine sau într-un editor dedicat trimis de client. Cam așa ar arăta niște tile-uri, niște texturi cu care poți crea o asemenea clădire. Asta într-adevăr se fac în ZBrush, în Maya, e un proces destul de complex. Da? Nu se mai realizează ca acum 15 ani numai în Photoshop. Da, Photoshop oricum a cam ieșit de pe piață și încet se folosește exclusiv pe la alte departamente, concept art sau nu știu ce. În texturarea de obiecte prea puțin se mai folosește. Acum, tool-uri, softuri folosite în industrie, împărțite cumva pe categorii. Astea sunt tool-uri, programe adiționale, pe lângă cele pe care vi le-am arătat mai devreme de modelare și avem împărțite pe categorii baking și transformație. E cam același lucru. Avem Marmoset Toolbag, avem Substance Painter, Xnormal, ZBrush, toate cele din stânga, chiar și Unreal Engine și Unity Engine știu să facă baking de pe un model high poly pe un model low poly, da? Adică să preia toate volumele pe care le găsește pe un obiect hiper detaliat, super detaliat cum e făcut în ZBrush, de exemplu, și le proiectează pe niște mape 2D, pe niște texturi 2D care se numesc Ambient Occlusion, Normal Map, World Space Normals, o serie de texturi specifice. Și acele texturi de Normal Map, să zicem, dacă luăm acest exemplu, sunt mapate pe obiectul low poly și dacă le vezi side by side, nu prea îți dai seama sau greu îți dai seama că ar fi un obiect foarte, foarte low poly acolo. În dreapta avem programe de texturare și avem cel mai important din ziua de azi, este programul la care apelezi când vrei să texturezi ceva super detaliat, Substance Painter, Substance Designer, e din aceeași suită și poți crea materiale, style-uri foarte, foarte complexe. Photoshop-ul, l-am trecut și pe el aici, deși v-am zis, e folosit din ce în ce mai puțin în zona de modelare și texturare. Quixel, 3D Code, Substance Painter, apropo, știe să textureze în două tipuri diferite de workflow-uri și anume aveți formatul PBR care este Roughness Metal și mai aveți un format PBR care este Gloss Spec Matte. Da? Deci sunt două tipuri de texturare PBR. Ce înseamnă PBR? Physically Based Rendering, adică e o tehnologie care încearcă să copie proprietățile materialelor din real life, cât mai accurate, da? Cât mai, de-aia vedeți un zid și pare incredibil de realist într-un joc, pentru că a fost creat într-un sistem de genul ăsta PBR. Cum se texturau în trecut obiectele, se făceau în Photoshop, nu exista sistemul, nici măcar nu exista Painter pe vremea aia și făceai mapele astea de mână, dacă exista un proiector respectiv. Dacă nu, exista doar o textură de difuz, care era culoarea acelui zid, și încă o textură de specular map care îți arăta cât de reflectiv e. Cam atât. Apoi niște tool-uri de creat UVs, da? Deci fără aceste UVs nu poți mapa texturi pe un obiect. Da? Sunt niște coordonate 2D care îi spun engine-ului unde să mapeze o textură, unde să ți-o așeze pe modelul tău 3D. Da? Fără asta nu există, nu poți așeza nicio textură, nu poți bake-ui texturile de pe high pe low. Și avem aici Rezone, UV Layout, Cinema 4D, evident, pe lângă asta sunt pe lângă cele clasice Max, Maya, Blender, la care știu și ele să facă același lucru. Dar astea sunt programe dedicate. Rezone fiind cel mai important și cel mai versatil dintre toate. Mai avem iarăși tool-uri, le-am băgat într-o categorie Various Tasks, Marvelous Designer, care este aproape exclusiv folosit la character, general creat clothing, tot ce ține de clothing, haine, super realist, dar se folosesc câteodată și la environment, dacă aveți, de exemplu, niște pânze care atârnă nu știu ce pe o clădire sau
eu știu, tot ce înseamnă materiale textile care pot, sau nailoane, mă știu eu ce, care sunt atașate de o clădire sau de un obiect propriu. Și alte programe care mai sunt Spitry, ăsta te ajută să creezi copăcei, World Machine, poți să creezi Nvmap-uri, HDR-uri sau tot ce mai mape de genul ăsta care sunt folosite într-un joc. Am mai pus aici Purifier, Earthbound și Picasso, astea sunt programe dedicate pentru văzut referințe ce folosește artistul ca și inspirație. Da, să-ți adun de pe net sau ai o librărie dedicată, modelezi un character, de exemplu, sau un prop, ai nevoie să ai multe referințe lângă tine, aproape, ca să le poți, să te poți verifica cu modelul foarte des. Deci fac parte și ele din procesul de producție. Astea ar fi niște workflow-uri, primele două sunt foarte apropiate. Ce înseamnă workflow? De la A la Z, cum faci un obiect, cum modelezi, cum texturezi un obiect, da? Și cam ăștia ar fi pașii de la zero, cu asta încep, da? Se creează obiectul low poly, vorbesc de environment, acum la character sunt un pic diferit. Se începe cu obiectul low poly, după aceea se face pe baza obiectului low poly modelul high, că se face Maya, că se face în ZBrush sau alt tool. După aceea se desfășoară acele UV-uri, despre care ziceam mai devreme că nu putem mapa texturi pe obiect dacă nu creăm aceste UV-uri. Aceste UV-uri după aceea se așează într-un layout final, se băicuiesc detaliile de pe obiectul high pe obiectul low și se creează texturile finale. După aceea ai exportat totul în engine și faci setup-ul de materiale. Materiale și tot ce mai ai nevoie în engine pentru a seta acel obiect să se vadă bine. Cel din dreapta, reverse workflow, diferă doar primele două faze, se începe cu high poly și se continuă după aceea cu low poly, următoarele faze rămânând în aceeași ordine. General, asta e o abordare folosită foarte des când se vorbește despre obiecte hard surface, vehicles, weapons, da? Chestii la care ai nevoie să vezi obiectul ultra detaliat la început. Și apoi continuarea e la fel și mai avem mid-poly workflow, v-am arătat acea mașină care a fost făcută cu acest workflow. Este un low poly mult mai detaliat, cam asta înseamnă. Se folosesc bevel-uri, se folosesc chamfer, deci se folosesc mult mai multe detalii pentru că nu mai este ajutată de acea textură de normal map care de obicei e generată de un model high. După aceea același proces se continuă în continuare, UVs, Final UV și se creează texturile. Aici am adăugat eu un slide care mi se pare foarte important pentru voi, pentru că primesc o grămadă de întrebări. Eu predau și cursurile de la UVT și primesc foarte multe întrebări acolo. Ok, dacă vrem să ne angajăm, cum facem? Cum ajungem într-o industrie? Da? Ce contează pentru angajator? Sau ce pași putem face noi ca să ne ușurăm munca? Am introdus cumva aici 3 categorii. Prima ar fi portofoliu, evident, aveți nevoie de un portofoliu în prima fază. Nu puteți să vă duceți la un angajator, știți, sunt talentat, nu știu ce, dar mă angajați și pe mine că vă arăt mai încolo cum mă descurc, nu? Deci trebuie să arătați niște lucrări. Iar în acest portofoliu, bine, e foarte mult de discutat aici. Dacă vreți, discutăm și la Q&A după aceea. Focus pe calitate, nu pe cantitate, da? Deci am avut artiști angajați cu 3 lucrări în portofoliu pentru că erau foarte bune, da? Deci cine e reviewer, cine se uită la acel portofoliu, cine analizează un portofoliu de genul ăsta e profesionist și știe la ce să se uite, nu se uită la cantitate. Evident, contează, e bine să ai, de exemplu, dacă vrei să te angajezi într-un departament de environment, să ai și weapons, să ai și vehicles, să ai și props, ajută foarte mult, dar nu e musai, știi? Mai bine ai 3 arme foarte bine făcute și știi că vrei să te duci către un departament de weapons, da? Asta e o altă chestie pe care am uitat să o zic. Departamentul de environment include foarte multe tipuri de obiecte. Props, weapons, clădiri, vehicles și multe altele care sunt adiacente. Deci ăsta e tot departament. Cum se fac proiectele? Să zicem că vine un proiect de vehicles, se iau artiștii care știu să facă vehicule, care au mai lucrat în trecut și se creează un departament dedicat de vehicles sau de weapons, dacă e cazul, da? Deci trebuie să aveți un portofoliu bazat pe calitate. Vă uitați la a doua categorie, online presence, vă uitați pe ArtStation, urmăriți artiști foarte buni care lucrează în industrie, care știți că lucrează la firma X, la Y, la nu știu, CD Projekt Red sau AMC sau mai știu eu ce, vedeți ce portofolii au. Atât artiștii cât și studiourile. Da? Există și studiouri care au portofolii pe ArtStation, cum avem și noi, da? Puteți vedea la ce nivel e acel portofoliu, ce tipuri de lucrări se fac, ce tipuri de lucrări se caută într-un portofoliu, da? Evident că nu o să puteți face la nivelul ăla de la început, dar măcar știi către ce spingi, către ce lucrezi, către ce muncești, da? Mai aveți DeviantArt, Polycount, Gamasutra, LinkedIn, ZBrush, sunt toate tool-uri care vă ajută să vă informați ce se lucrează, cum arată anumite portofolii,
Pe LinkedIn, de exemplu, l-am inclus acolo. De ce? Pentru că mulți artiști pun acolo și proiectele la care au lucrat, ce tipuri de asset-uri au făcut la proiectele alea, informații pe care poate de multe ori nu le găsiți pe ArtStation. Apoi ce puteți face iarăși? Urmăriți Game Studio Event, da? A zis și Geo că ne opun foarte multe lucruri. Urmăriți studiouri, vedeți când fac internship-uri, mentorship-uri, concursuri. Noi avem chiar acum, Dan are un mentorship cu cineva care a câștigat un concurs la noi, da? Și pe partea de 2D. Vedeți când se organizează genul ăsta de evenimente, participați la ele sau măcar vă informați, vedeți ce se lucrează acolo, cine câștigă, cu ce tipuri de lucrări câștigă. Da, deci sunt oportunități foarte, foarte bune pentru voi, măcar să vedeți despre ce e vorba în industrie și cum ați putea ajunge acolo și evident puteți să contactați tot felul de artiști care lucrează în industrie. Noi niciodată nu ne-am supărat când am primit un mail sau cineva ne-a scris pe Discord, de exemplu, știi, am și un portofoliu, vreau să mă angajez la voi sau vreau să mă angajez în industrie, poți să-mi faci mie un review la portofoliu, nu am niciodată program așa, îndrăzniți.